Bine ați venit, dragilor din Zodia Fecioară, oriunde v-ați afla în această lume. Ca de fiecare dată sunt încântată să fim din nou împreună la o nouă lectură pentru următoarea perioadă a lunii aprilie, mai precis perioada cuprinsă între 20 până pe 26 aprilie. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Fecioară, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, vă readuc aminte, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Înainte de a începe lectura propriu-zisă, vreau să le mulțumesc tuturor celor care sunteți în permanență aici, care mă susțineți prin comentarii, prin gesturi de apreciere, prin gândurile bune care vin din partea voastră, așa că mii de mulțumiri tuturor. Și pentru cei care sunteți noi pe acest canal, eu vă urez un bun venit. Iar dacă la sfârșitul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu ezitați să vă abonați și, desigur, să susțineți acest canal printr-un simplu like. Aceste lucruri sunt complet gratuite, unicul lucru necesar este decât dorința fiecăruia dintre voi. Și acum, dragii mei, haideți să vedem ce este important de știut pentru voi, dragilor din Fecioară, în săptămâna 26, de pe 20 până pe 26 aprilie. O situație în care vă simțiți blocați și care vă pune pe gânduri. E ca și cum te-ai simți prins. Dragilor dragi, să știți că energiile voastre sunt destul de provocatoare. Și trebuie să vă spun că și repetiția atât a cifrei 9 cât și a cifrei 1 îmi vorbește de ceva care oricum se va termina definitiv. Dar haideți să o luăm cu începutul. Avem închisoarea, un blocaj, o situație grea, lucruri care poate, nu știu, se prelungesc, parcă nimic nu mai este clar, sau poate ați ajuns la un punct mort, ca să spunem așa. Sunt anumite secrete, sunt anumite locuri care vă îngrijorează. Care vă îngrijorează și eu aș spune că vă duc așa într-o direcție nu tocmai ok. Vă fac să vă îndoiți, vă fac să vă preocupați, vă fac să vă simțiți poate neputincioși. Există o anumită teamă vis-a-vis de viitor, vis-a-vis de sănătate. De ce? Pentru că probabil e o perioadă sau e o situație în care lipsa clarității, lipsa concentrării să vă joace feste, să vă ducă în această stare. Eu trebuie să vă spun că sunt lucruri pentru care, indiferent cât de mult v-ați fi dorit voi să schimbați, nu se mai pot schimba. De ce? Pentru că ele efectiv au ajuns la un final natural sau când efectiv chiar nu se mai poate face nimic. Avem aici sicriul și o doamnă privilegiată. Aș zice că cred că nu este o situație care a apărut așa dintr-o dată. Este o situație cu care voi v-ați confruntat într-o manieră destul de lentă de-a lungul timpului. Posibil unii dintre voi, nu știu, să fi trecut printr-o despărțire după o perioadă foarte lungă și încă să vă simțiți prinși în respectiva relație. Sau o stare de îndoială, de incertitudine vis-a-vis de cum s-au întâmplat anumite lucruri. Dar să știți că este ceva foarte intens. Și alții ne pot vorbi, nu știu,
un moment, această săptămână, pentru cei care rezonează, desigur, cu aceste informații, este un moment în care voi va trebui să spuneți adio la ceva, la o situație, la un personaj, poate la niște gânduri care vă tot macină, sau pur și simplu să spuneți, să vă despărțiți la modul definitiv de ceva din trecutul vostru. Sau de ce nu, de ceva vechi. E posibil să pierdeți unii dintre voi, poate să fi pierdut poate locul de muncă și în încercarea voastră de a recupera ceva, dar nu o să se poată, din păcate. Chiar dacă avem această doamnă privilegiată aici, avem aici un personaj care reprezintă o chestiune de moment. Există în viața voastră poate o persoană destul de agreabilă. Poate să fie din familie, poate să fie dintre prieteni, care încearcă oarecum așa să vă cam relaxeze. Și chiar ar putea să vină și cu, chiar când nu vă așteptați, când voi ați spus gata, până aici mi-a fost, nu mai pot să mă ridic, nu mai pot să mă redresez, e posibil să vină și cu vreo veste bună pentru voi în această săptămână. Ca și o concluzie, per general așa, aș spune că voi e posibil să simțiți că sunteți prinși într-o situație fără ieșire. Desigur, este o chestie caracteristică, aș spune, zodiei Fecioară. De ce? Pentru că analizați, vă îngrijorați, apare și un soi de gândire excesivă. Da? Și apare logic senzația asta când parcă nu mai vedeți niciun fel de ieșire. În cazul sicriului, da, ne vorbește fără doar și poate de o încheiere inevitabilă. Deci ceva, un capitol, o etapă, o situație se va închide definitiv. Ceva care nu mai poate continua în forma actuală în care se află în acest moment. Dar ori apare un personaj extrem de important din exterior, care va influența oarecum situația un pic mai favorabil pentru voi. Ori pur și simplu voi reușiți să treceți cumva peste aceste situații și atunci vă împuterniciți voi. Posibil să apară și o decizie importantă adusă de acest personaj. Este cineva, să știți, care, nu știu, asta așa ca să vă dau niște mici hinturi, este cineva care are o situație bună, este o persoană de lume bună, cu posibilități atât materiale cât și are un anumit statut destul de ridicat și care într-adevăr va conta în această săptămână. Haideți să vedem ce ne spune tarotul și să dezbatem un pic ce vine pentru dragii mei din Fecioară săptămâna 20-26 aprilie. Să știți că, cel puțin până acum, lecturile care am apucat să le fac până la voi, e o săptămână destul de provocatoare, cam pentru toată lumea. Și nu e întâmplător, pentru că avem un Uranus care intră în Gemeni încă de pe 25-26 aprilie și lucrul ăsta, Uranus, cum bine știm, nu vine cu mânuța goală. Vine cu dorință de, cum să spun eu, cu trezire,
cu situații care te pune în gardă și care, de fapt, te împinge să te eliberezi de anumite lucruri și să lași în urmă ce nu mai corespunde. Haideți să vedem. Bun. Predomină monedele. O să vedem când vom clarifica, dar din ce văd eu aici, știu dacă zodia leu vă spune ceva, zodiile de apă să vă spună ceva, rac, pești, scorpion. Dar aici văd într-adevăr foarte multă o schimbare de atitudine. O schimbare de atitudine, mai ales când e vorba de bani sau de relație. Dar haideți să clarificăm și să vedem ce vine pentru dragii mei din Fecioară în săptămâna 20-26 aprilie. Te rog să-mi clarifici 10 de monede. Clarificăm forța. Interesant. Clarificăm regina de cupe. Ho, ho, ho. Clarificăm 2 de monede. Și clarificăm surpriza săptămânii. Ho, ho, ho. Dați așa, că s-a tot dus. Așa. O vom pune aici. La timpul cuvenit umblăm la ea. Bun, haideți să vedem prima dată pe partea profesională. 10 de monede și magicianul. Magicianul, să știți că este foarte conectat cu zodia Gemeni și cu planeta Mercur, care vorbește foarte mult de comunicare, de dialog. Zecele de monede pe partea asta muncea spune că ne vorbește de atingerea unui anumit nivel destul de stabil, destul de sigur. Putem vorbi de rezultatul unei munci de lungă durată pentru a obține poate un loc de muncă stabil, care să-ți ofere desigur siguranță și desigur putem vorbi și de o afacere. O afacere care chiar funcționează destul de bine. Sau voi să obțineți prin intermediul unei comunicări, a unei colaborări importante, o poziție mult mai solidă într-o anumită companie. Magicianul, desigur, vine cu aceste aptitudini, cu aceste abilități pe care voi le veți folosi pentru a începe, că e un proiect propriu, că vă deschideți un mic business sau că faceți tot felul de servicii de consultanță, că, nu știu, vă începe să vă transformați ideile în rezultate practice. Sunteți, nu știu, poate unii dintre voi se organizează mult mai bine pe partea asta de evenimente. Cert este că pentru a avansa în cariera profesională e nevoie de o colaborare și de o modalitate de a comunica foarte bună și într-o manieră cât mai avantajoasă pentru voi. Pe partea bănuților, ia spuneți-mi mie că nu este interesant. Ia uitați-vă ce am eu aici. Am forța și forța. De 2 ori leu, de 2 ori forță. Și avem, bineînțeles, și lumea. Ceea ce mă duce cu gândul că, de fapt, ceea ce vă îngrijorează pe voi este, de fapt, legată de o situație financiară sau de proprietate, de ceva important. Sau de legături cu străinătatea sau cu persoane aflate poate în altă țară, la foarte mare distanță de voi. Acum, partea banilor. Partea banilor, ținând cont de faptul că
Totuși avem de 2 ori se repetă forța, e cu atât mai mult o energie, cu atât mai mare. Sunt 3 arcane majore. Asta îmi spune că pentru voi planul financiar în săptămâna aceasta va fi foarte important și cu mișcări foarte importante. Trebuie să vă spun că, în afară de faptul că puteți să vă gestionați foarte bine banii, apare o recalculare de buget. Apar o investiție importantă pe termen lung, care poate sau nu să aibă legătură cu o anumită proprietate, nu știu, din străinătate sau la distanță destul de mare față de voi. Încheiați cumva cu lumea aici, încheiați o situație financiară care se pare că brusc ceva se termină, dar în același timp se și stabilizează. Puteți obține un anumit venit, dar nu oricum, ori din vânzarea unei proprietăți, ori un venit constant din anumite economii pe care voi le-ați făcut, sau în urma unui proiect care a fost destul de profitabil pentru voi. Ideea care este că aveți șansa să vă creșteți veniturile printr-o muncă suplimentară, unde voi va trebui sau este necesar să vă păstrați calmul, aveți posibilitatea și abilitatea să luați decizii financiare foarte bune și în ceea ce voi veți investi, nu o veți face impulsiv, veți compara foarte mult ce opțiune aveți, dar mie mi-apare aici o sumă de bani care vă vine ori de departe, ori din vânzarea unei ceva care probabil dura de foarte mult timp. Cert este că un anumit capitol financiar se încheie. Definitiv se încheie. Mergem pe partea relațională. Cei care sunteți într-o pereche, avem o regină de cupe, Marea Preoteasă, un rege de spade și o regină de bâte. Cam multă energie aici. Și niciuna nu-i de-a voastră. Dragii mei dragi, avem așa, zodii de apă, Rac, Pești, Scorpion. Avem zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Și zodii de bâte, Berbec, Leu, Săgetător. Aș spune că relația voastră totuși este una destul de matură, destul de stabilă, de echilibrată. Există totuși o situație în care ori voi nu sunteți atenți la partenerul vostru atunci când vorbește, atunci când spune ce simte, și cu precădere, dacă partenerul vostru are legătură cu zodiile de apă, aici chiar aveți o problemă, dacă nu faceți, nu acordați, să zicem, atenție atunci când celălalt, nu știu, vrea să spună ce simte. Da? Sau vrea să aibă, nu știu, o discuție mai sinceră despre relația voastră, despre planurile voastre în comun, despre nevoia pe care o are, ce îi lipsește. Iar regele ăsta de spade vorbește de o ușoară răceală. Vorbește de o ușoară răceală și eu aș zice că mie mi-arată totuși, indiferent de ce cărți am aici, îmi arată stabilitate în relația voastră. Mi-arată responsabilitate, mi-arată și decizii importante pe care trebuie să le luați în cuplu. Se pot rezolva anumite conflicte cu calm, cu echilibru,
Doar că și regina asta de bâte, nu știu, sunt prea multe energii. Am 3 energii aici. Poate că unii dintre voi, nu știu, aveți lună, Venus, ascendent în zodiile pe care le-am menționat mai înainte. Haideți să le luăm așa. Am o energie de apă care privește către viitor. Da? Care e o energie stabilă, empatică, comunică deschis, înțelege momentele dificile, nu judecă, face gesturi de iubire care contează, da? Încercând să creeze armonie și legături trainice. Mai am o zodie de aer, Gemeni, Balanță sau Vărsător, care este posibil să fie percepută ca o persoană distantă, rece de către ceilalți. Poate că încearcă să rezolve anumite probleme complexe folosindu-și mai mult rațiunea, experiențe și mai puțin partea asta sentimentală. Iar și-o aș spune că are legătură un pic cu trecutul acest personaj. Mai am o energie de foc care efectiv trăiește prezentul. Trăiește prezentul la maxim și are într-adevăr pasiune, energie, căldură, menține cumva un anumit entuziasm. Ce aș mai vrea eu să spun? Este posibil ca în relația voastră să existe atracție, să existe emoție puternică, dar să comunicarea dintre voi ori este, nu știu, un pic blocată. De ce? Cineva nu spune tot. Cineva poate analizează excesiv. Cineva încearcă să țină o anumită distanță emoțională din teama de a nu se simți vulnerabil, să zicem. Nu înseamnă că nu există sentiment. Este mai mult un cumul de factori. Da? Problema ar fi că există o anumită diferență între ce se simte și ceea ce se spune. Cumva aș spune, inima își dorește, regina de cupe, regina de bâte, pasiune, emoție, sentiment, inițiativă, romantism. Și există cineva mai mental care încearcă să controleze relația, precum regele de spade și marea preoteasă. Adică, relația poate să fie intensă, dar în același timp destul de complicată din punct de vedere emoțional. De ce? Pentru că chiar dacă există foarte multă atracție între voi, există și foarte multă tăcere sau foarte mult control. Și sunt, să știți, lucruri care nu se spun sau sunt neclare. Comunicarea este un pic complicată în relația voastră. Destul de complicată. Dar bănuiesc că puteți găsi o soluție. Se poate găsi o soluție. Cei care sunteți singurei, avem un 2 de monede și împărăteasa. Voi, dragilor singurei de voi, cu acest 2 de monede aș spune că posibil să apară, avem aici zodia Taur, posibil să apară momentul în care va trebui să faceți o alegere între două opțiuni. Orică sunt două persoane, orică sunt două relații, da? Orică sunt două oportunități de relații. E posibil să aveți chiar întâlniri cu persoane diferite. Nu știu, prin intermediul prietenilor sau pur și simplu să transformați o prietenie în ceva cu
cumva mai mult. Dar asta vă poate ajuta, să știți, să analizați mult mai bine care sunt de fapt obiectivele voastre. Să știți că este cineva care își dorește stabilitate, nu își dorește aventură. Este un, ca să zic așa, încearcă să-și creeze un anumit confort în viața proprie, caută, cum am mai spus, siguranță, stabilitate și pe termen lung. Așa că depinde foarte mult de ceea ce voi alegeți, ceea ce voi vă doriți. Tocmai de aceea v-am spus că este și un fapt interesant că reușiți să vă dați seama cam cum stă treaba. Surpriza voastră o aduce un paș de cupe cu un 7 de spade. Acest paș de cupe, încă o dată apar zodiile de apă, mă scuzați, Rac, Pești sau Scorpion. Iar alături de acest 7 de spade, aș spune că este cineva aici care strategic evită un adevăr și preferă să facă niște alegeri riscante. Este o energie tânără sau chiar dacă nu este tânără, are un comportament tineresc, juvenil, credul, dar în spate se ascunde ceva, evită un anumit adevăr. Da? Încearcă să, nu știu, să folosească o anumită tactică, o anumită strategie, pentru că, cum să spun eu, încearcă ori să evite responsabilitatea, poate că nici nu știe până la urmă, nu? Dar încearcă să evite anumite probleme, să le ocolească, să se facă că nu le vede. De ce? Pentru a nu fi pus în situația de a alege, de a lua o decizie. Și de asta o să vă dați seama în această săptămână. Haideți să vedem mesajul grădinii magice pentru voi, dragilor din Fecioară. Ho, ho, ho. Și avem două mesaje. Avem frumusețe, îndrăznește să fii tandru-tandră, dar în același timp să fii și foarte vulnerabil. Asta este frumusețea de fapt. Să, cum să spun eu, să ai curaj să îți arăți vulnerabilitatea, pentru că de fapt asta te face să te simți ființă, să te simți om și e o reacție perfect normală. De multe ori poate ne arătăm puternici când de fapt simțim că nu mai putem. Iar ceilalți din jurul nostru care ar putea poate să ne sprijine, nu o fac cu gândul lasă că poate, lasă că duce, poate e momentul să vă simțiți și voi un pic vulnerabili și să arătați acest lucru. Odihnă, ia-o mai încet, nu totul trebuie rezolvat într-o zi. Probabil că este vis-a-vis de o anumită situație în care voi tot trageți cu dinții să o rezolvați cât mai repede. Lucrurile de multe ori se rezolvă de la sine și de foarte multe ori trebuie să dăm timpul necesar. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi, pentru această nouă săptămână de aprilie. Vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine și până la următoarea noastră reîntâlnire, nu uitați, suflete frumoase, să zburați înalt, iar pacea, liniștea, iubirea și lumina să vă însoțească la fiecare pas.